În noiembrie 1940, România fierbe sub teroarea răzbunării după asasinarea lui Armand Călinescu. La Jilava, garda de fier transformă închisoarea într-un loc al execuțiilor și fricii. Printre cei vizați se află Mihai Toma, prins într-o spirală de represalii politice nemiloase. Moartea lui Călinescu în septembrie 1939 a declanșat o logică crudă a răzbunării în lanț. În haosul politic, violența devine mesaj, iar mesajul ajunge până în celulele de la Jilava. Execuțiile din noiembrie 1940 arată cât de repede se prăbușește ordinea când statul cedează. Acest episod rămâne o lecție dureroasă despre ură, putere și consecințele extremismului politic.